doamna Dorina, o căutăm. Bună seara și la mulți ani. Mulțumesc. Noi suntem echipa surpriză la domiciliu Sibiu și avem o surpriză pentru dumneavoastră din partea persoanelor care vă iubesc. Avem aici un tort, un buchet de flori, o șampanie, asta din partea noastră. Mulțumesc. Aș vrea să vă întreb dacă știți cine ne-a trimis. Copii. Avem și un cadou muzical, iar la final o să vedem din partea cui vine. Mama e una ca și luna, azi mă duc să-i sărut mâna, azi mă duc să-i sărut. Astăzi e ziua ei, că astăzi e ziua ei. Azi, mamă, de ziua ta. Tu-ți vei șterge lacrima și-ți va zâmbi inima. Mama, azi e ziua ta. Nu ai dormit noaptea rândul, să-mi păzesc somnul și gândul, să-mi păzesc somnul și gândul. M-ai purtat la tine în poală, de la leagăn până la școală, de la leagăn până la școală. Azi, mama, de ziua ta, cu tot eu mă îmbrățișa, la mulți ani, măicuța mea. Tu-ți vei șterge lacrima și-ți va zâmbi inima. Mama, azi e ziua ta. Mama, cât dor ai purtat de acasă când am plecat, de acasă când am plecat. De-aia vin, mamă, la tine, că-o ajuns dorul la mine, că-o ajuns dorul la mine. Azi, mamă, de ziua ta, cu tot eu mă îmbrățișa, la mulți ani, măicuța mea. Tu-ți vei șterge lacrima și-ți va zâmbi inima. Mama, azi e ziua ta. Ai privirea luminoasă, mama, când venim acasă, mama, când venim acasă. Iar când te lăsăm în poartă, tristă e și supărată, tristă e și supărată. Azi, mama, de ziua ta, cu tot eu mă îmbrățișa, la mulți ani, măicuța mea. Tu-ți vei șterge lacrima și-ți va zâmbi inima. Mama, azi e ziua ta. Azi, mama, de ziua ta, cu tot eu mă îmbrățișa, la mulți ani, măicuța mea. Tu-ți vei șterge lacrima și-ți va zâmbi inima. Mama, azi e ziua ta. La mulți ani, multă sănătate vă dorim. Mulțumesc. Avem și două mesaje de transmis.
mesaj. Spune așa: dragă mamă, o să-ți rămânem dator toată viața pentru nopțile tale nedormite și grija pe care ne-o porți. Îți mulțumim foarte mult că ne ești alături fără să ceri ceva în schimb. Astăzi, de ziua ta, să zâmbești mult, să ți se îndeplinească visele, iar îngerul păzitor să te protejeze mereu. Norocul să-ți viziteze casa, fericirea să fie fără limite, iar Dumnezeu să fie milos cu tine. Noi te respectăm, te iubim și îți mulțumim pentru ceea ce suntem astăzi. Lasă razele calde ale soarelui să-ți încălzească mâinile, zâmbetul tău să ne bucure ochii, iar norocul să-ți surâdă oriunde. Te iubim, mamă. Mulțumesc. Asta e din partea copiilor. Vă mulțumesc. Iar al doilea mesaj spune așa: sora mea, în această zi minunată în viața ta, îți doresc să te bucuri mereu de ceea ce ți-a dat Dumnezeu.